Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Dar dacă pilda n-a fost niciodată despre frică, ci despre conexiune. Cât credeți că mai rezistă tot ce a fost construit din control, din separare, din frică? Priviți în jur, tot ce nu are rădăcină în adevăr începe să se clatine. Relații, sisteme, măști, identități, ca un castel de nisip atins de valuri. Și da, mulți se pierd acum, mulți se despar, mulți nu mai știu cine sunt. Dar poate nu e sfârșitul, poate e începutul întoarcerii. Lucrarea Tatălui a început deja și mulți o simt fără să poată explica. Voci din toate colțurile lumii spun același lucru: e timpul să ne întoarcem acasă. Triburile se recunosc acum, nu prin nume, nu prin religie, ci prin adevăr. Poate pilda viței de vie n-a fost despre supunere, ci despre faptul că despărțiți de sursă uităm cine suntem. Pentru că mlădița ruptă nu moare din pedeapsă, ci pentru că s-a separat de viață. Și poate exact asta trăim acum, o lume care încearcă să supraviețuiască, deconectată de suflet. Dar cei care aleg adevărul vor rămâne, chiar dacă totul în jur cade. Pentru că ce este real nu poate fi distrus. Fii în adevăr, fii în adevăr, și vei vedea cine rămâne. Pentru că Tatăl își cheamă copiii înapoi acasă. Iar cei care au urechi să audă simt deja că lucrarea a început.